Salut! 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 O să facem o prăjitură foarte simplă, pentru că despre asta este vorba în bucătărie, să nu ne complicăm foarte mult și am ales să fac cu pere și cu ciocolată, pentru că în momentul ăsta piețele sunt pline de pere. Mie îmi place foarte mult combinația de pere cu ciocolată. Folosesc o ciocolată profesională, dar voi puteți să folosiți orice fel de ciocolată. Din punctul meu de vedere să nu fie dulce, pentru că deja prăjitura în sine este dulce. Un pandișpan foarte simplu. Îl facem cu zahăr cu vanilie amestecat aici, niște unt topit, ouă, evident făină și praf de copt, niște pere tăiate cu bulețe, puțină ciocolată, îndeațit. Îl punem la cuptor și practic s-a terminat șmecheria. Cu asta defilăm, asta avem, o să-l servim cu niște gem de caise și cam atât. Avem această invenție de bol pe care îl găsiți și aici și online. Merge să introduci mixerul aici și să faci treaba cu el. O să începem cu 2 ouă și cu zahărul. Deci o să punem 150 de grame de zahăr, dar oricum veți găsi ingredientele scrise acolo. O să punem 2 ouă la temperatura camerei. O să topim puțin unt. Îl punem pe tot aici. Sunt 150 de grame de unt. Îl pun la topit. Timp în care încerc să mai amestec zahărul cu gălbenușurile, să le omogenizez bine și să le aerez. Am pus și celălalt zahăr cu vanilia. Bun, în bolul minune, care practic nici măcar nu se mișcă, poți să te ții de el. Ăsta e bun Ăsta e bun când aruncă nevasta după tine cu tigaia cu diamante. O să vin cu untul topit. Îl pun aici. Așa, după care am aici 150 de grame de făină și un praf de copt. Uite cum ninge de Crăciun. Uite așa, așa ar trebui să ningă de Crăciun. Am adăugat făina și cu mișcări de divă o încorporăm foarte bine și o amestecăm destul de bine cât să nu se formeze cocoloașe. Sunt slabe șanse când o cerneți să se formeze cocoloașe, dar oricât. Să fim siguri. Cam asta ar trebui să fie consistența acestei prăjiturici. Le tăiem așa. Le scoatem și anume invenția asta de aici. Trecem la cuțitul de băieți și o tăiem cu bulețe. Las și coaja, dintr-un simplu motiv. Mie îmi place foarte mult coaja. Are o textură interesantă și nu o să fie atât de zemoasă prăjitura, pentru că mă ajută să îmi țină. Cam așa trebuie să arate aluatul nostru. O să punem perele aici, întregi. Nu ne zgârcim la pere. O să luăm ciocolata asta și o să o tăiem grosier, așa, cum vrem noi. Mai mare pentru că se topește. Bun, punem și ciocolata aici. Noi amestecăm foarte bine. Cam așa ar trebui să fie aluatul nostru. Uite ce ușor este. Bun, acum avem o altă minune pe care am găsit-o în magazin. Este această tavă. Fetele înțeleg despre ce e vorba. Da? Este această tavă peste care punem hârtie de copt. Bun, și acum venim cu umplutura și o punem aici. Asta merge direct la lins, cum făceam în copilărie, când lingeam tot ce rămânea după vasele în care făceau mamele prăjituri. Foarte bun. O batem bine să se așeze la cuptor. Suntem aproape gata. Profit din nou de ocazie să vă spun Crăciun fericit din partea mea și din partea Simona's Cook Shop. A fost un an interesant. Am făcut chestii drăguțe împreună. Am descoperit un magazin cu foarte multe produse care efectiv, și da, sigur, poate părea ciudat pentru că
avem o colaborare, dar eu chiar cred în anumite colaborări și ați văzut bolul ăla cât de mult m-a ajutat și de-a lungul anului am făcut destul de multe rețete în care m-am ajutat de produsele lor, iar asta nu e așa că e simpatică, uite ce simpatică e, uite ce frumoasă e. Un trenuleț, niște băieți care cântă, frate, vine Crăciunul, adică vine Crăciunul și prăjitura noastră este gata. Mâinile mele de bucătar. Bun. O scoatem aici, așa, o lăsăm să se răcească, după care o tăiem, o punem aici, punem dulceață și... Unde ești, copilărie? Unde ești? Bun, s-a răcit, dăm la o parte și anume colțurile. Uite ce frumos este în interior. Este pufos, este aerat. Ciocolată pară, ciocolată pară, ciocolată pară. Uite ce frumos este. Da? Și le punem drăguț pe acest platou. Mai tăiem o bucată. Și venim peste. Mai tăiem una. Dulceață de caise. Și pun așa. O să rat puțină coajă de lămâie pentru prospețime. Așa, și puțină ciocolată pentru efectul artistic al acestor sărbători care fără de ciocolată ar fi pustii. Iar acum, cam asta este prăjitura noastră cu pere, cu ciocolată, făcută special de Crăciun pentru toți prietenii Simona's Cook Shop. Eu nu mă pot abține, o să vorbesc cu gura plină, dar așa am fost eu crescut de mic. Foarte bun, ce să zic. Este foarte interesant că a doua zi de Crăciun, de pildă, pentru cei mici, ori o puteți face împreună, se face în maxim o oră. Este foarte ușor de făcut, iar copiii iubesc ciocolata, asta e absolut clar. Merge cu, nu știu, un pahar cu lapte. Iar pentru adulți, cu siguranță va răma șampanie din seara de Crăciun. Ar fi păcat să o irosim. Prăjitura asta cu șampanie este perfectă. Sunt Radu Dumitrescu, vă urez sărbători fericite, un an nou, la care vine cât mai bun. Ne revedem tot aici la Simona's Cook Shop. Numai bine!